În partea a 8-a mergem să ne distrăm pe insulă. Urcăm pe vârf de deal să vedem un superb spectacol în nori. Weekendul următor mergem spre o altă locație bine cunoscută și care devine și locul nostru preferat, iar următoarea săptămână ieșim cu prietenii la o terasă din portul Lefkada, care oferă un view deosebit al marinei. După ce se încheie ziua cu diverse activități cu care deja v-am obișnuit, seara, adesea, ieșim în centrul Lefkadei, care este foarte animat, de la săptămână la săptămână fiind din ce în ce mai aglomerat. Atmosfera este una foarte plăcută, boemă, cu cântăreții atât stradal cât și la terase. Sunt tot felul de negustori și mici artizani și ne place să gustăm lucruri din bucătăria autohtonă. Ne place să discutăm cu ei, să aflăm felul în care sunt pregătite, dând oricând un restaurant pe mâncarea de pe stradă sau micile taverne. Cam așa arătau morile care sunt la Kite acum. Văd că încau toate palele. Și poze frumoase. Asta este de la cetate. Da, se trebuie să-l plătească. O din penal. Acolo ce? E o poză, mami. Nu e un bar? Poate găsești și casa unde locuim noi acum, nu mai știi. Γύρισε πίσω γιατί μου έλειψες. How are you, my friend? Nu încheiem seara până nu facem o tură de marină să vedem ce iahturi au mai ancorat. Cum cele mai frumoase apusuri de soare le vezi pe coasta de vest a Lefkadei, se subînțelege că și cele mai frumoase restaurante le vei găsi tot aici. Anul acesta rămăsesem dator cu o vizită la celebrul Amente, însă niciodată nu am reușit să ajungem, așa a fost contextul. De fiecare dată, nu știu cum se făcea, că tot la Fly Me, sau Raki cum mai este cunoscut, aterizam.
Dar știți cum e vorba, la pomul lăudat să nu te duci cu sacul. Localul este frumușel, este deosebit prin programele artistice pe care le organizează serile, însă view-ul nu este cu nimic mai deosebit față de Fly Me. Chiar dacă ești cu motocicleta, nu ai acces, te obligă să-l lași în zone cu pante destul de abrupte. Aceste pretenții nouă și nu numai nouă, putând, nu știu, cu ușurință să irite orice client. Însă una peste alta am bifat-o și pe asta. Ba mai mult, față de Raki, este situat la o altitudine mai mică, prețurile sunt ceva mai mari, deși sunt impuse sume destul de mari de persoană. După 2 ore ești invitat pe ușă afară, locuri de parcare nu găsești, doar dacă ai masă la VIP. Nu am văzut. O să mai fac. Acum ajungem la o cofetărie în inima Lefkadei, chiar pe promenadă, care s-a deschis recent. Inaugurarea cred că a avut loc în urmă cu maxim o săptămână. Iar ieri când am trecut pe aici am văzut niște prăjituri foarte interesante. Eu nu le-am mai văzut până acum, arată ca niște hamburgeri. Dar pâine de hamburger, dar la mijloc au înghețată, diverse sortimente cu căpșuni, cu caramel sărat, cu fistic, cu nucă și vanilie. Am ales un hamburger cu înghețată la mijloc de fistic.
Am să vă spun cum este la gust, dar chiar dacă să zicem că mie nu-mi place, eu zic că merită să încercați, pentru că este o combinație destul de aparte, pe care eu nu am mai întâlnit-o. Toate bune și frumoase până să folosești tacâmul ăsta de plastic. E muncă de sisif. Dar înghețata este foarte bună. 10 din 10. Și tacâmurile 1 din 10. Horror. Am rupt vreo 2 până acum. De la cofetărie și acum ne îndreptăm spre un magazin de haine să-i luăm lui Beatrice un cadou. Mă întorc la cofetărie, unde am mâncat acel hamburger cu înghețată de fistic. Mie mi-a plăcut foarte tare. Dacă ajungeți în Lefkada, vă sugerez să-l încercați. Și mă duc să-mi iau alte prăjituri pentru acasă la pachet. Vă pupăm! A picurat? Sau mi s-a părut mie? Plăcintă de moarte. Da, am vrea. Seara aceasta ne vom petrece la ultimul restaurant de pe lista de priorități, Utopia, pentru că au sosit o parte dintre cei mai buni prieteni ai noștri și totodată cea mai veche prietena a mea, pe care o am de peste 50 de ani și care practic este parte din familia mea. Acum mergem să luăm prietenii care sunt cazați foarte, foarte aproape de noi și plecăm spre Utopia Sunset. Asta e plaja de cai de la Milos. Pe apă văd că mai sunt doar 3 caituri. Azi a fost o zi așa cu marea agitată, dar foarte, foarte funny. Am văzut și acum să procedem spre Utopia. Da, e un pic mai sus de Agios Nikitas. Nu mai e chiar așa cald, sunt sub 30 de grade. Utopia este un restaurant situat la cea mai joasă altitudine în comparație cu Amente Shiragi sau Flyme, cum mai este cunoscut, însă este cel mai select și cochet dintre toate. Nu are aceeași capacitate de locuri ca Amente Shiragi, însă este extrem de elegant și rafinat.
Nu are parcare, dar chiar pe strada pe care este amplasat se găsesc cu ușurință locuri. Spre deosebire de Amente, nu ai limită de oră, se plătește avans cam jumătate din minimul pe masă, iar mâncarea undeva ca notă 8 din 10. Asta e cu lămâie. Asta cu lămâie? Da. Dar tu n-am înțeles ce este de fapt, e un biscuit? Biscuite cu... Vrei să ți-o fac așa? Nu. Și cheesecake. Dar oricum peisajul e... Atât nouă cât și prietenilor noștri ne-a plăcut cel mai mult dintre toate și dacă ar fi să dăm o notă, ar fi 9 din 10. Minusul vine din faptul că nu au un eveniment live așa cum am văzut și am prins la Amente. Și cu parcatul a fost destul de lejer. Și acum spre casă. Au parcat-o băieții de omorât-o. Haideți, urcați! Și am dat 100. Iar eu o prăjitură și cu un Red Bull. Da, asta cred că e mai scumpă și decât Raki, am impresia. Da, pe Raki e mai ieftin decât Amente. Vă dau așa de la... Gata. Hai, gata. Social media e mult mai complicat. Așa. Altceva.
seara asta mergem aici la Tarasa, cel puțin așa se numea anul trecut. Anul ăsta vedem dacă s-a schimbat numele, că văd că au schimbat puțin decorul. Este chiar aici al Marina, iar Alina a mers fără cască. A evitat secția de poliție, că sunt amenziile mari, dar la întoarcere o să-și pună casca. Și clasicul Godfather. Hemoleucograma, nu sunt chestii diferite. Nu. Aia e glicemia. Aia alta e hemoglobină glicată. Aia îți arată istoricul pe ultimele 3. Asta, de exemplu. Tarasa este un restaurant cu bar și motivul pentru care revenim în fiecare an la el este că oferă un view complet asupra marinei. Când am plecat, am rămas surprinși de câți oameni așteptau să intre, coada fiind impresionantă. Ah, O să-mi faci așa la... Fața lui Radu este foarte interiorizată. Pune și nu așa la mâini să se vadă că suntem și noi niște tipe mișto așa. nu e moartă, dar nici nu deranjează clienții. Exact. Pe tocmai acum te dai jos aia. Păi nu vreau să mănânc asta. Că niciun caz nu vreau să am țațiki pe ea.